sus pe coșbuc, un pic repede să vi spun. Nu vreți, vă rog? Sigur că da, pentru dumneavoastră merită. În cale, noi, cei ce iubim astăzi României, nu cunoaștem cale. Cântând, clădim cu mâinile amândouă o viață tânără, bogată, nouă. Înălțăm spre soare ziua aceea de mâine și inima ne crește ca o pâine. Amenință călăii ca un ultim război, dar ei sunt orbi. Dacă nu văd cum azi la noi cresc forțele năvalnic, cresc șuvoi și surzi dacă n-aud cum mai vuiește tălazul urii ce ne răscolește, să știe negustorii ăștia de azi, de popoare, că n-am uitat nimic, rana mai doare, să știe că ne crește în pep mânia, că n-am uitat nici jaful, nici urgia, că n-am uitat pădurile de cruci, nici bătătura fără de uluci, nici casa arsă, nici bărbatul schilav, de sânge tânăr, lutul încă jilav, dar cei flămânzi de aur și averi să ia aminte, că din ceea ce a fost ieri nimic nu vom uita și nici nu vom gândi vreodată să învingă vrerea lor cea blestemată. Uniți cu toți clădim pacea dorită, cu mâna noastră aspră bătucită. Cu ei e întunericul și ceața, cu noi e pacea, soarele și viața. Voința noastră răspicat o spunem noi, pacea noi cercem ce o impunem. Vă rog, asta e creație proprie, dar vă rog ascultați pe Eminescu. Da, luați loc acolo. Am să vă filmez din partea aslaltă. Da. Eu vin lângă doamnă, da? Mergeți lângă... Stați jos. Da, pot să stau și jos? Da. Vă rog să mă scuzați că sunt niște mâini muncite și... Se vede, nu trebuie să vă scuzați. Da. Așa, să începem cu Coșbuc, da? Sau cu Eminescu? Sau ce vreți să vă... Cu Eminescu. Cu Eminescu, da. Așa. Să încep cu Eminescu, m-am emoționat puțin. Da. Când, așa, las ochii, mamă, lasă plângă. Tu-n leagăn, tot cu mâna stângă mi-i dat să sub. De aceea sunt nătângă, adică îndărăpnică. Dar n-am pus doar jurământ să merg neplâns în mormânt. Nu plâng că mi-i de leana teamă, de ciudă plâng eu numai, mamă. Cuvintele ei nu le iau în seamă, dar mi-e rușine și mi-e greu că scoală satul în capul meu. I-a duce sfat din casă în casă, că n-am broboade de mătase, n-am șorți cu flori și dacă n-am ce-i pasă. Am mers să-i cer, aveam, n-aveam și nu o să-i meargă neam de neam. Stă în drum de vorbă cu vecinii și îmi bate în pumn. Să mor îmi vine, auzi tu să se prindă ea cu mine? Știi la horă ce spunea? Că-s proastă foc și gurărea. Și auzi, îi umblă în cap tu soro să ajungă ea Luxandrei noră. O, mi-ardă-i numele, nu vezi la horă? Ce șorți? Nu-ți vine nici să crezi, fă cruce fă să nu-l visezi. Nu l-aș purta nici de păruncă. Ce poartă ea, altul aruncă. Un rând de haine vezi mergând la muncă, la joc și hori, cu același rând îl poartă într-una. Și de când Luxandra doar e preuteasă, ești ca o noră mai aleasă, să o ducă în bunuri și în duium acasă. Ea n-a ajuns oricum și cum să strângă nora de pe drum, să-și iei noră pe o sătană că e săracă și colană. De ce nu vine ca să-i dau pomană? Nu-i casa lor în care stau și în casă nici cenușă n-au. Auzi tu, mamă, câte îmi spune și aleargă în drum să mai adune și câte porecli pe ascuns îmi pune, de-aș sta și eu să-i dau răspuns la câte legi am fi ajuns. I-am umblă în sat că doară, mă apuc să-i spun o vorbă în poară, adică împotrivă, și dacă tac, îi vin călduri să moară. Să vezi tu, mamă, în jurături, că ia cu măsă 10 guri, cu gura măsă bate o gloată și de o travă leana toată mi-ar pune capul sub picior să poată, dar lor pe plac eu n-am să mor, că n-am ajuns la mila lor. De foame nu-i dau popii ortul, eu iarna singură îmi țes tortul și umblu și eu așa cum socot că-i portul. De n-am mătăsuri, am ce pot, nici bun prea, nici rău de tot. Mă prind cu ea, cel sfânt s-o bată, dar cum mă prind, ea e bogată? Ce haine mi-a făcut ca ea vreodată? La joc mă pun să cânt vedea cu fetele de seama mea sau am vorbit cu dânsa glume, o fac de râs, îi scot eu nume, o res gătită în ciuda ei în lume, îi știu eu focul, ochii mei Lisandrie. Dar ce, îl țiu legat de mine, îl trag de mânică, ba bine, el vine așa de dragul lui când vine, eu nu pătușă să-i încui, de stă prea mult, eu cum să-i spui? Sunt eu la urmă vinovată că Leana umblă ca turbată să-l vadă în casa lor intrând vreodată și dacă lui nu-i dă prin gând, ea blestemă de nu-și dă rând, dar poate de-aia bun cu sita, o ferveciuda pe urâta, că-s mai frumoasă decât ea și atâta, să aibă Leana în frunte stea, nu-i partea ei, e partea mea, că are boi, că boi-s buni, bine-i bogată,
Dar dacă pui flăcăi odată să aleagă dâncii cum se pot cu o fată, bogata și pupă boi în bot, îmbătrânind cu boi cu tot. Da? Mai foarte vreau Eminescu, asta e foarte frumos. Da? Bine, vă mulțumesc din suflet. Vreți să pe Eminescu? Sigur că da. Vă rog foarte, foarte mult. Așa. Mai am un singur dor în liniștea serii, să mă lăsați să ador la marginea mării, să-mi fie somnul lin și codrul aproape, să am un cer senin pe-ntinsele ape, izvoarele cu drag să-mi murmure într-una din lungi vârfuri de brad, aslunece doar luna. Nu voi sicriu bogat, nu-mi trebuie flamuri, ci-mi împletiți un pat din tinere ramuri, și nimeni în urma mea nu-mi plângă la creștet, doar toamna glas să dea frunzișului veștet. Din lungi vârfuri de brad alunece luna, izvoarele cu drag să-mi murmure într-una. Mai vreau să vă spun. Să-mi spuneți între ce ani ați predat dumneavoastră și la ce școală? Sau la ce școală? La o școală de 1-4 și la Poiana Negri, la SMIS se chema așa. SMIS înseamnă pustiu. Așa, am făcut noi o școală acolo, care cu director de la centru, cu așa, și am predat acolo, eu. Eu am fost ascuns acolo, că mă închidea pe părinții mei, eu am închis, aveau moară, ziceau că sunt chiaburi, că sunt bogați, și i-am ascuns în domnișoara, într-un fund de pădure acolo, când ne urmărea pe fratele meu l-a închis, pe Mircea, așa că zicea că e contra, și nu era contra, eram toți oameni așa de omenie, și mai departe viața își spune cuvântul. Așa. Între ce ani ați predat? În 56. În 56. În 53 am venit eu în Dorna, aici, de la Boctoșan, Trușești, Ștefănești, de acolo, de pe raza Prutului. Așa, în 56, în 55, da, cam între 55, 56, așa ceva, 57, cam, am și Parkinson și nu mai țin minte. Până în ce an? Până în ce an? Până în anii 58, 57, 56, 57, așa ceva, 58, eu m-am plecat. Și ați fost profesoară de română? De română și am predat la 1-4. Dar până încoace, până în 90? Da. Nu? Da, cam așa, cred că până în 90, cam anii 90 ceva, nu? Da, așa. Și încă o dată numele, dacă... Laura. Sau Laurenția Nikita Toderean. Nikita Stănescu, mă trag din Nikita Stănescu, străbunicii mei, din așa. Sunt o personalitate cu foarte multă memorie, cu neuroni complex, la 81 de ani, dar n-am luat cafea, n-am consumat droguri sau țigări, sau nici n-am vrut să stau în fum. În cancelare, când se fuma, eu ieșeam afară. Pe urmă, cu timpul, ei s-au învățat cu mine colegii și mă respectau și nu dădea voie nici la unul să fumeze, pentru că eu le eram explicațiile și toate a mele pentru ei și tot binele le vroiam lor, adică la colegii mei. Nu vroiam să stau în fum. Ca drept dovadă, sunt atâția ani și încă am memoria completă. Doamne ajută să vă țină sănătoasă. Da, mulțumesc. Multe, foarte multe am de spus, dar nu știu cum să le încep și poate să fie frică. Terminăm cu ceva de coșbuc? Terminăm cu Dicoșbuc, da, terminăm. Când, așa? Dușman ce le-a spus mama, nu? Da. Mama. În vaduri ape repezi curg și vuie dau în cale, iar plopi în umedul amur doinesc eterna jale. Pe malul Dornei se împletesc cărări ce duc la moară. Acolo, mamă, te zăresc,
pe tine într-o căscioară. Tu torci, pe vatra veche ard, pocnind din vreme în vreme, 3 vreascuri rupte dintr-un gard și flacăra lor geme, clipește abia, din când în când cu stingerea în bătaie, lumini cu umbre amestecând prin colțuri de odaie. Cu tine 2 fete stau și torc în rând cu tine, sunt încă mici și tată n-au. Și George nu mai vine, un bast cu pajuri și cu smei începe acum o fată. Tu torci și asculți povestea ei și ești îngândurată și firul tău se rupe des, căci gânduri te frământă, spui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țintă. Scapi fusul jos, nimic nu zici când fusul se desfiră, te uiți la el și nu-l ridici și fetele se miră. Oh, nu-i drept să te îndoiești, la geam tu stai deodată, prin noapte afară lung privești, ce vezi, întreabă o fată? Nimic, mi s-a părut așa și jalea te răpune și fiecare vorba ta e plâns de îngropăciune. Afară-i vânt și înourat și noaptea e târzie, copilele ți s-au culcat, tu, inimă pustie,